să vă mulțumesc pentru că ați venit aici. Am avut de gând să fac o sărbătoare mai frumoasă, ca asta este ziua romilor, și am vrut să facem un spectacol deosebit. Aveam și niște formații din Serbia, aveam mai multe lucruri de făcut, dar din păcate ploaia nu ne-a lăsat. Așa că am dorit și l-am invitat pe prietenul meu, pe copilul minune, să fie alături de mine și mulțumesc mult de tot pentru că a fost aici. N-a fost numai aici, am mai fost în mai multe județe cu el și îi mulțumesc pentru că m-a ajutat. Vreau să vă spun câteva lucruri. Viața asta este complicată și n-am să vă țin un speech politic, că nu cred că aveți nevoie de speech politic. Am să fiu, dacă vreți, Marian Vanghelie, nu știu dacă ați văzut, nu cred că vă uitați la televizor și nu cred că aveți răbdare să vă uitați la politică, dar funcția mea se numește Marian Vanghelie și am luat-o din Ferentar, să știți. Nu mi-este rușine să spun unde m-am născut, că m-am născut în sectorul 5, nu mi-este rușine să spun că am stat în sectorul 5 și nu mi-este frică să mă întâlnesc cu nimeni și am curaj și am responsabilitate pentru tot ceea ce fac. Eu vă mulțumesc, aici cred eu și aș vrea să cred că sunt foarte mulți oameni care m-au ajutat, dacă nu majoritatea, și le vă mulțumesc mult de tot pentru toată perioada asta de 12 ani.